sisters. Dumnezeu să vă binecuvinteze, frați și surori. I think you can see me well, right? Nădăjduiesc că mă puteți vedea bine. Could we switch off the beamer because it's blending my eyes somehow? And thank you, thank you. Maybe we stand and read the scripture together. Am vrea să ne ridicăm, să citim o scriptură împreună. I don't want to preach and I don't want to teach. Eu nu vreau să predic, nici nu vreau să învăț. I just would like to have a little bit of a fellowship with you. Vreau să am puțină părtășie cu voi. But we want to start right and end right and go through it with the help of the Lord. Vrem să începem corect, să sfârșim corect cu cuvântul Domnului. And I'd like to read Matthew 6, Să citim de la Matei 6, 33. 33. You know, while you go through life, certain scriptures become very precious to you personally. Așa cum înaintăm în vârstă, anumite scripturi devin foarte prețioase pentru tine. And Matthew 6:33 is one of these scriptures which is very special for me personally. Și una din acestea este Matei 6:33 pentru mine personal. It says here, "But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui și vi se vor da și toate acestea. And maybe read also Matthew 10, Poate că și Matei 10 să citim, verse 39. versetul 39. Matthew 10:39, "He that findeth his life shall lose it, Cel care încearcă să-și păstreze viața o va pierde, and he that loses his life for my sake shall find it." dar cel ce-și pierde viața de dragul meu o va găsi. And we believe that the word of God is true, Noi credem că cuvântul lui Dumnezeu este adevărat, absolutely true, absolut adevărat. and we can really rest upon it. Și ne putem odihni, sprijini, încrede în el. And in my short life, which I've lived so far, Și în scurta mea viață pe care am trăit-o până acum, actually it started the day before yesterday, mi se pare că alaltăieri a început. I can really say these scriptures are true as they are written. They're Aș absolutely putea să vă true. reafirm că aceste scripturi sunt perfect adevărate. Let us pray. Haideți să ne rugăm. Lord Jesus, I Doamne thank you Iisuse, for îți my mulțumesc precious brothers and sisters. Pentru prețioși și frați și surori ai mei, And Lord, you know that I love them, Lord, Doamne, Tu știi că eu iubesc pe ei, with Doamne, Christian love, Lord. cu o dragoste creștină. And that I just accepted this invitation to talk with them, Lord, Și am acceptat această invitație doar să vorbesc cu ei, Doamne, because I'd like to give them something which you have given me and to encourage them, Lord. pentru că vreau să le dau și lor ceva ce mi-ai dat și mie să mă încurajeze. Lord, you knew them before the foundation of the world, each one. Doamne, Tu ai cunoscut pe fiecare din ei dinainte de întemeierea lumii. And I believe that you also have foreseen this afternoon, this hour we are talking together. Și Tu ai și pregătit această întâlnire în această dupămasă să putem să vorbim împreună. Could you please come in a supernatural way, Lord, Te rog să vii într-un mod supranatural and use the natural, Lord, și să folosești naturalul and combine us with eternity. și să-l combini cu eternitatea. May you combine heaven and earth, Lord, Fie ca Tu să combini cerul și pământul, and may the angels in heaven rejoice, Lord. fie ca îngerii din cerul să se bucure. And we thank you in your wonderful name, Jesus Și îți Christ. mulțumim în numele minunat al Domnului Iisus Hristos. Amen. Amen. You may be seated. Putem să ne ocupăm locul. I would like to be much closer to you. I don't like to stand here Nu-mi place să high fiu așa above you. departe și deasupra voastră. I don't like that. Mie nu-mi place asta. But I see it's necessary here in the tent because the people in the back wouldn't see you if you're standing Dar mă just. gândesc că este necesar on the aici în same cor, level. pentru că de departe nu mă puteți vedea. Now, I will not preach, as I said. I just want to talk a little bit. Și știu, nu o să vă predic, doar vreau să vorbesc cu voi puțin. And maybe I speak a little bit of my life. I share one or two things with you. Poate doar vreau să împărtășesc cu voi ceva din viața mea, 1-2 lucruri. I came to the Lord 1976. În 76 eu m-am întors la Domnul. I was raised Catholic, Am fost catolic and I've shared my testimony with Pastor Tomas from Opole, with others maybe in the past already. Deja mi-am împărtășit mărturia mea cu fratele Tomaș din Polonia și cu alții, poate. I had quite a hard youth. Am avut o tinerețe destul de dură.
As far as I remember, when I was 6, 7 years old, I developed complexes. Atât timp cât îmi amintesc, din tinerețe m-am dezvoltat un complex. I was raised, my father, he had a lot of complexes himself Tatăl meu, de asemenea, a avut multe because complexe. he came out of the war and was not able to learn a profession, my father. Și pentru că a crescut în timpul după război, n-a fost în stare să învețe o meserie So he started to work construction work, just a co-worker. și a început să lucreze în construcție ca un ajutor. He married very early and they had 5 children. S-a căsătorit de timpuriu și a avut 5 copii And my father started to drink. și tatăl meu a început să bea. And from my early youth on, my father was drinking always. Și din tinerețea mea știu că tatăl meu obișnuia să bea. There was a lot of tension between my parents. Era multă tensiune între părinții mei. So they were not believers Ei nu erau credincioși and they had a lot of pressure money-wise. și era multă presiune din cauza lipsei With banilor. 5 children, a low income, 5 copii, un venit subțire, my father drinking. tatăl meu bea And so I was raised in that environment. și am crescut într-o astfel de atmosferă. I just knew about Catholic doctrine from childhood onward. Singurul lucru care îl cunoșteam era doctrina catolică din copilăria mea. I prayed as a child, as honest as I could be, Mă rugam ca și copil cât de sincer puteam să but I fiu. was always afraid of God. Dar întotdeauna cumva mă temeam de Domnul, de Dumnezeu. I was a ministering boy in the Catholic Church. Am fost un ministrel, un copil de altar în Biserica Catolică. But in the Catholic Church there was no life. Dar nu era viață în Biserica Catolică. As I grew up, my complexes got worse and Și worse așa and cum worse. înaintam în vârstă, complexele mele se înrăutățeau. I quit going to the Catholic Church. Și nu m-am mai dus la biserică. But the problems I had were so tremendous that I felt like I could have committed suicide. Și am ajuns într-o situație în care părea că urma să mă sinucid. I was about 18 years old when I was invited into a Pentecostal church. Și la 18 ani am primit o invitație să merg la Biserica Pentecostală. I didn't know what a Pentecostal church is. Habar nu aveam ce era o biserică pentecostală. I just knew the Catholic Church, which was cold and empty. Știam doar de Biserica Catolică, care era rece But și goală. so I accepted to go to that church on a Sunday morning. Și am acceptat să merg la biserică la acea duminică dimineață. For the first time in life, I heard somebody preaching the gospel out of the Bible. Și pentru prima dată în viața mea am auzit pe cineva predicând Evanghelia din Biblie. Just preaching out of the Bible free. Doar liber, predicând din Biblie. And it touched my heart. Și aceasta mi-a atins inima. I was standing quite in the first or second row on the right side. Stăteam undeva pe rândurile dinainte And the people started to pray after the meeting. și oamenii au început să se roage după întâlnire. And while they were praying, I had closed my eyes and I was praying quietly. It was very quiet in the church, no music as far as I remember. Și nu era muzică, eu doar mi-am închis ochii și am început să mă rog de asemenea. There came such a presence of God suddenly over me. Atunci, dintr-o dată, a venit așa o prezență a Domnului peste mine. It was such a tremendous presence. I never have experienced Era that așa again o since prezență then. puternică, niciodată nu mai simțisem aceasta înainte. And it was such an overwhelming presence of love. Era așa o prezență copleșitoare a dragostei. And without anybody knowing what happened to me, I just accepted that love. Și fără ca nimeni să știe ce mi se întâmpla, eu am acceptat acea dragoste. I gave my life to the Lord there in that Pentecostal church. Și chiar acolo mi-am dat viața Domnului. That was the first time I went to a Pentecostal meeting, Pentru prima dată când eram într-o întâlnire pentecostală. and that was while I had vacation. I was in the south of Germany. Eram chiar în vacanța mea, în sudul I Germaniei. came home to where I lived near Cologne, which was about 400 kilometers north. Și m-am întors către Köln, era cam 400 de kilometri And I distanță. went to the father of my father, who was a believer. Și am mers la bunicul meu, tatălui meu. He was, I think, 82 at that time. La acel timp, cred că era de 82 de ani. And I knew he reads the Bible. Știam că el obișnuia să citească And I Biblia. knew somebody is picking him up on Sunday to bring him to church.
Și știam că el obișnuia duminică să meargă la biserică când cineva vorbea. But my grandfather, he was quiet. He never shared his religion with us. Dar bunicul meu era cumva tăcut, nu și-a împărtășit niciodată credința lui cu noi. He was living in our house, but he respected that my parents were unbelievers. Trăia cu noi în casă, dar respecta, deși părinții mei erau necredincioși. So I went to my grandpa and said, Grandpa, can I bring you to church next Sunday? Și eu m-am dus la el și am spus, bunicule, aș vrea să te duc la biserică duminica următoare. And he said, yes, sure. Și el a zis, cum să He nu? didn't know what happened to me. El nu știa ce mi se întâmplase. So I brought him to church, and that church was a message church. Și l-am dus la biserică și se întâmpla că era o biserică la mesaj. And immediately after my conversion in the Pentecostal church, I was immediately sent to a message church. Și eu, după conversia mea la biserica pentecostală, am fost trimis la biserică de mesaj. That Ce numim noi. was summer, I think July, August 76. Aceasta era între iulie-august In 76. that church, they had a lot of message sermons already translated into German. La timpul acela aveau câteva predici traduse în limba germană. I took these message books with me Am luat aceste broșuri cu mine and started to read. și am început să citesc. And from the very first moment, I believed that is the truth. De la bun început am realizat că era adevărul. A couple of months later, I went back to the Pentecostal church to visit them. Câteva luni mai târziu m-am reîntors în biserica pentecostală să-i vizitez. And I already tried to convince them about the right baptism. Și am încercat să-i conving și pe ei de botezul corect. Praise the Lord. Slavă Domnului! Now, what I learned in those days, I started to read the church age book. Ceea ce eu am înțeles citind cele 7 epoci ale bisericii, And we all know that Brother Branham makes comments in the church age book that he says, I predict 1977, it's the end of everything. și poate unii dintre noi ați aflat că a fost cumva o predicție sau despre 77 că ar fi fost sfârșitul. And so I thought I was still going to school now, well, life is over soon. Și eu m-am gândit că, deși mergeam la școală, viața mea urmează să se termine în curând. I told my parents Am spus părinților, and my siblings, rudelor mele, I told them, well, I don't have to learn the profession because anyhow it's over, the rapture will take place and we go home. le-am spus că n-ar mai avea niciun rost ca eu să încep să am educație sau să învăț ceva, că urmează să plec acasă. But the year 77 ended and it wasn't over. Dar 77 a trecut și încă nu a fost sfârșitul. So I was forced to learn a lesson. Și atunci eu am fost obligat să învăț o lecție. We don't know when the Lord is coming. Noi nu știm când vine Domnul. We don't know when He is coming. Noi nu știm când El vine. So I think for you that's very important. We don't know when the Lord is coming. Și eu cred că și pentru voi este la fel de important să știm aceasta, We că all noi nu știm believe, I când vine think, Domnul. we have heard, we believe Noi am auzit și noi credem He's coming soon. că Domnul vine în curând. But even Paul said, Dar- we that are alive, Dar însăși Pavel, acum When he 2000 is de ani a coming. zis, noi care suntem vii la venirea Lui. so that was about 2000 years ago. Și aceasta era în urmă cu 2000 de ani. And so we believe He's coming. Noi credem că Domnul vine. But in the meantime, a couple of years have gone through the land. Și între timp, anii au trecut. So I want to encourage you to live as if He is coming today. Și eu vreau să vă încurajez, dacă El chiar ar veni și astăzi, But at the same time also let your life not be hindered by any date of His coming now, today, tomorrow. viața noastră să nu se poticnească cumva că El vine astăzi, mâine sau într-o zi. Brother Branham is asked, young couple asked them, shall we marry, Brother Branham? El spune, niște tineri l-au Because the întrebat Lord pe is coming. profet, mai are rost să ne căsătorim că vine Domnul. And he said, yes, sure, go and marry. Și a zis, normal, mergeți și vă căsătoriți. Shall we have children, Brother Branham? The Să mai Lord avem is și coming. copii, desigur, Domnul vine. Yes, Sigur. go on Mergeți înainte, Marry. And you căsătoriți-vă have children. și aveți and copii raise them. și creșteți-i. Hallelujah. Aleluia! Praise the Lord. Slavă Domnului! So, one thing I have learned, Deci un lucru am învățat and to be honest, I'm still learning. și să fiu sincer cu voi, încă învăț. One thing which heavily impacted my life Un lucru care mi-a impactat viața cu greutate were these complexes I grown up with. sunt complexele acestea cu care am crescut eu.
And complexes is like a weight you have on your leg or your both legs and Și you try complexele to noastre walk. sunt ca o greutate pe care noi le târâm după noi. Complexes let people not be like they actually are. Complexele nu ne lasă pe noi să fim ceea ce suntem cu adevărat. Complexes most often are wounds, Complexele care le avem de cele mai multe ori sunt răni and you have scarves. și sunt cicatrici. And as soon as somebody comes too close to it, Și atât timp cât cineva încearcă să atingă acelea, you're afraid they will hurt me again. noi ne sperăm ca și cum ne va răni din nou. But I believe that our message which God has given us in our day Dar noi credem că mesajul pe care Dumnezeu ne l-a dat în această zi is able to heal all of our complexes. poate să vindece toate complexele noastre. You know, there was a brother in the church of Jeffersonville, Brother Branham's Tabernacle, Era un frate în tabernacol and his name was Brother Way. și numele lui era fratele Way. While Brother Branham is preaching the message Standing in the Gap in În 1963, timp ce profetul predică stând în spătură 1963 and Brother Branham is speaking about his complexes, și el amintește de complexele His lui own personale, complexes. ale lui personale, how his complexes made him do things he shouldn't have done, cum complexele care le-a avut l-a făcut să facă lucruri care n-ar fi trebuit să and le he facă. mentions Brother Way. Și el amintește pe fratele Way. And then he says, we know Brother Way has complexes. Și el spune, știm că și fratele Way are complexele lui. And at the end of the meeting, I think all of you know that. Și la sfârșitul adunării, cred că și voi știți, I think they were in prayer, în timp ce erau în and rugăciune, suddenly Brother Way drops dead in the sea. dintr-o dată fratele Way cade mort înaintea lor. All right? And Brother Branham, he goes down to him and he prays over him, Și profetul merge și se roagă peste el and he's brought back to life. și el este readus la viață. So Brother Way was a man of strong complexes, Și noi înțelegem, fratele Way a fost un om care a avut complexe mari. but the complexes are the wrong way, they lead to death. Dar complexele sunt calea care ne poate duce la moarte. And here's the prophet. Și aici este un profet, Here's the word of the hour through the vessel of the hour. aici este cuvântul timpului prin vasul And timpului he is bringing the man back to life, și el aduce acest om înapoi la viață, giving him another chance acordându-i o altă șansă, to deal with his să complexes. poată să se ocupe de complexele lui. When the Bible says, he that overcomes, Biblia ne spune, cel care va birui, that includes my complexes. aceasta include și complexele care noi le formăm în noi. The Good Samaritan, Bunul samaritean, he poured oil and wine into the wound, el a turnat ulei și vin în rană, right? corect? And oil is a type of the Holy Spirit. Și ulei este un model al Duhului Sfânt. And wine is the revelation, is the stimulation of revelation. Și vinul este stimulentul descoperirii, revelației. And if this true revelation of today is coming into your heart, Și când adevărata descoperire vine în inima and ta, it comes into your mind, vine în mintea ta, you get a new identity. tu ai o nouă identitate You despre get tine însuți. a divine identity. Tu primești o identitate divină. So whatever you are in this earthly vessel, Și orice am fi noi în acest vas pământesc, whatever you have inherited from your parents, from your grandparents and so on, tot ceea ce noi am moștenit de la strămoșii înaintașii noștri, whatever this earthly vessel is manifesting on the outside, tot ceea ce aceste vase pământești manifestă în exterior, this is not you. aceasta nu te reprezintă. Nu You- este adevăratul tu. Now, Brother Branham, the Holy Spirit makes it so strong. Duhul Sfânt o face așa de puternic. It says, you, the Spirit of God. El spune undeva, voi, Duhul lui Dumnezeu. The Spirit of God inside of you. Deci Duhul lui Dumnezeu înăuntrul vostru It's your real you. este realul tu. Hallelujah. Aleluia! So this is oil and wine. Aceasta este ulei și vin. And if necessary, Și dacă este necesar, apply it every day. aplicați-l în fiecare zi. Right? Corect? We might not get rid of all complexes. Probabil că noi nu o să reușim să ne eliberăm de toate complexele care noi le formăm. I've learned over the years, Am aflat de-a lungul anilor, and I don't want to
discourage you. Și eu nu vreau să vă descurajez. But there are certain things Dar sunt anumite we lucruri just have to deal with. cu care trebuie să ne confruntăm. Hallelujah. Aleluia! If you have a bad hip Dacă cineva e șchiop, are and un you walk șold like this, și umbli în felul acesta, un handicap, dacă vreți, it might be that you go with that hip to heaven and go into the rapture. cu siguranță vei merge în cer în felul acela oricum. It's not so important. Deci, la urma urmelor, nu ar The fi atât de important important. thing is to go into the rapture. Cel mai important lucru este să fim în răpire. Hallelujah. Aleluia! Certain things God allows to build character. Uneori aceste lucruri sunt îngăduite ca să When de I fapt look to formeze my un life, caracter. Când eu privesc la viața mea, I'm so ashamed mă simt rușinat of many things I have done. de multe lucruri care le-am făcut. And I don't mean before my conversion, Eu nu vreau să spun înainte de a, but de after a mă my pocăi, conversion. ci după ce am făcut-o. How often I have not lived the life I could have lived and should De have câte ori lived. am trăit o viață care poate n-ar fi trebuit să fie în felul acela. How many mistakes I've made in my life. Câte greșeli am făcut în viața mea. But looking back, Dar privind I înapoi, must also say that was a part of my life. trebuie să recunosc, sunt o parte din viața mea. God allows certain mistakes we do. Nu lăsați anumite greșeli pe care noi le comitem. So move forward. Mergeți mai departe. Even if you do a mistake, Chiar dacă greșiți într-un God fel, will correct you. Dumnezeu vă va ajuta, God vă va will hold corecta. El vă va ține. I mean, not you don't go against the word by intention, Pentru că noi nu mergem împotriva cuvântului cu bunăvoie, but sometimes we do mistakes. ci noi facem greșeli uneori. Hallelujah. Aleluia! So be ready whenever the Lord comes. De aceea fiți gata. But Oricând va veni he Domnul, might not come dar El poate că nu va in the veni next 5 years, în următorii in 5 the ani next 10 years. sau poate 10 ani. He might not even come in the next 50 years. Poate nu o să vină nici în următorii 50 de But ani. maybe he comes tonight. Dar poate vine în seara aceasta. So be ready. Doar să fim pregătiți. Live as if we all have seen people around us Toți am văzut oameni în jurul nostru, that were much younger than us. mult mai tineri decât noi, So we don't know when we go. plecând. Noi nu Sometimes știm de God asemenea când vom takes pleca. babies, little children home. Uneori se întâmplă chiar și copilașii să plece din această lume. Hallelujah. Aleluia! Praise the Lord. Slavă Domnului! Hallelujah. Start right. Începeți corect. Brother Branham makes a statement which is a bit shocking. Profetul face o afirmație care pare cumva șocantă. He says, if I wouldn't be for it, Dacă nu aș fi pentru aceea, I would be against it. aș fi împotriva ei. Speaking about the word, about God. Vorbind despre cuvânt. So he said, either be for it Cu alte cuvinte, vorbește de o atitudine față de Be hot. credință, față de cuvânt. or be cold. Ori rece, ori cald. Don't be Or în neutral, clocot. in between. Nu este bună o poziție neutră între. Hallelujah. Aleluia! Be born again. Fiți născuți din nou. But that is amazing, that statement. Ei bine, această afirmație nu este uimitoare? How can you be born again? Cum poți tu fi născut din nou? Because to be born again is passive. Pentru că aceasta este pasiv, deci este independent de tine. You are born again. Tu ești născut din nou. It's something which is done with you. Ceva ce ți se întâmplă. It's not you born yourself No. into the world or into the heavenly kingdom. Ca nu te naști tu pe tine însuți în lume sau în împărăție, But it is your attitude. ci este vorba de o Say, atitudine. Lord, take me and make something out of me. Doamne, ia-mă, fă ceva din mine. I lay myself on your altar. Take me. Eu mă așez pe mine pe altar, primește-mă. And from then on, God will develop his own life in you. Și de atunci înainte, El își va crește viața Lui în tine. How many years I've tried after having becoming a Christian. Câți ani am încercat ca să devin un creștin? I've tried on my own to produce a Christian life. Am încercat prin propriile mele puteri să reproduc o viață creștină. And I really failed. Și cu adevărat am eșuat. It is not a law.
Nu este doar o lege, It is the life of Christ. He is living his life in you and me. este Hristos care își trăiește propria lui viață în tine și în mine. Hallelujah. Aleluia! Now, what is so important, Ceea ce este așa de important, now I can tell you, aș putea să vă spun, seek ye first the kingdom of God. căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. After becoming a Christian, După ce am devenit un creștin, I really try to live that scripture. am încercat să trăiesc acest verset. I didn't try to even at work, I had opportunities, but I didn't try to come into a higher position at work. Chiar și la serviciu am avut ocazii să am poziții mai înalte, dar nu am vrut aceea. I didn't strive and struggle and fight for it. Nu m-am zbătut doar sau luptat pentru aceea. But by the grace of God, it fell into my lap. Dar prin harul lui Dumnezeu, aceea doar a căzut în palele mele, a venit peste mine. God gave me a very good position in life at work. Într-un final, Dumnezeu mi-a dat o poziție foarte bună la servici. I don't know why, but somehow I like to teach people. Și nu știu de ce, dar cumva mi-a plăcut întotdeauna să învăț oamenii. I never started to become a teacher. Eu nu am învățat să devin un But profesor. at work, after a very short time, I was pushed into that direction to teach people. Dar după un timp, de când m-am angajat, am fost cumva călăuzit să merg în direcția aceasta să învăț pe alții. And I was teaching people in many countries, in different countries in the world. Și am ajuns să învăț pe mulți oameni din diferite părți ale lumii. I was never looking for money. Niciodată nu am căutat bani. Never. Niciodată. But the Lord has blessed me. Dar Dumnezeu m-a binecuvântat. I don't say I'm rich. Eu nu vreau să spun că sunt un om bogat. I don't have a life where we spend a lot of money. Nu am o viață unde noi cheltuim o grămadă de bani. But God has always provided more, much more than I had need of. Dar Dumnezeu întotdeauna ne-a acordat mai mult decât am avut nevoie. You know, I don't know whether it's the same here, but in certain countries when you get a salary, Eu nu știu dacă este și la fel la voi, ca în celelalte țări, când ai un anumit salar, you have a gross income and the net income. avem un salar brut și un salar net. Now the question arises between the Christians sometimes. Acum întrebarea se ridică la noi, I have to pay my tithes, right? trebuie să ne plătim zeciuielile. Do I pay it from the gross or from the net amount? Să o plătesc din brut, înainte de a deduce taxele sau după? And those who can count, they know there's a difference, E bine, cei care știu să socotească își dau seama că este o diferență, right? corect? Just a little testimony. Doar o mărturie. As far as I know, Atât cât as eu far as I știu, can think back, atât cât îmi pot aminti, I paid my tithes from the gross income. mi-am plătit din brut, înainte de a deduce taxele. And the Lord has blessed me tremendously. Și Domnul întotdeauna m-a binecuvântat. When I go and buy something in a shop, Când mă duc să cumpăr ceva la magazin and I have to pay, let's say, 100 lei, și poate trebuie să plătesc 100 de lei. and you know, I give a certain note, and the woman at the cash, she gives money back to me. Și îi dau această bagnotă și îmi dă restul. We probably all have experienced that somebody gives you back the wrong amount. It gives you back more, actually, than it should give you back. Poate uneori se întâmplă să primim mai mult decât ar trebui. So let's say I give 100 lei, Poate dai 100 and she is giving me back 250 because she thought I gave her 500. și îți dă 250 înapoi. Then I always, you know, when I realized I gave the money back to the person, Și când îți dai seama, trebuie să dai banii înapoi la persoană. sorry lady, I only gave you 100, not 500. Îmi Here's. pare rău, Doamne, ți-am dat 100, ce-mi dai 2? Do you think Credeți voi, if you give God more dacă voi dați lui Dumnezeu mai than you mult should give, decât ar trebui, that He will not give it back to you? că Dumnezeu nu vă va da și vouă de asemenea? So even if you pay 20% of your income, Poate I că, don't say you have to do that, don't take me wrong. poate că cineva poate să-i dea 20%, But God will pay you back, Dumnezeu vă va răsplăti. okay? În regulă? That's not only for money. Aceasta nu este vorba de bani.
It's only your time and your dedication, whatever you give to Him, Putem să ne gândim la timpul nostru, la He will dedicarea give it back noastră. to you Dumnezeu vă va răsplăti with a high interest rate. cu un mare profit. Hallelujah. Aleluia. Now, what is so important, Ceea ce este așa de important, we know that young people often, especially in the East European countries, go to the Western countries because they can earn more money over there. uneori noi aflăm tinerii din țările de est mergând spre vest pentru că venitul este mai bun acolo. Let the church, let the place where you be fed be the first priority where you live. Ar trebui prioritatea voastră primordială să fie locul unde sunteți hrăniți spiritual. If you have a church where you are fed spiritually, Dacă voi aveți o biserică unde sunteți hrăniți and you spiritual go to a place where you earn a lot of money and you know, și să părăsiți aceea doar să mergeți la loc unde să primiți mai mulți bani and there's no church there, și să nu fie o biserică and acolo, stay home. mai bine stați acasă. It's much more important, your spiritual income, Este mult mai important venitul vostru, profitul than vostru the spiritual, material income you get somewhere. decât profitul material unde ați putea să-l primiți undeva. The devil has a strategy, Diavolul are o strategie and I think the Roman soldiers applied it long time ago already. și eu cred că soldații romani au avut aceasta mult timp în urmă. And that strategy is divide and conquer. Și aceasta este divide și stăpânește. Divide, Împarte, divide, make them divide, smaller. fă-o mai mic și mai mic. Finally, there's only one person or two, În final doar ai o persoană sau and două then you overcome them. și apoi birui. So if he is able to divide you from the congregation, from fellowship, Dacă el este în stare să te separe pe tine de părtășie, de adunare, he is able to overcome you. el atunci tu ești mai ușor să te biruie. The church is a protection. Biserica este o protecție pentru tine. You're protected in the church. Tu ești protejat în biserică. Hallelujah. Aleluia. Praise the Lord. Slavă That's Domnului. not a law, Nu este o lege. but certain things are just spiritual laws, and that's the way it functions. Dar anumite lucruri sunt legi spirituale și în felul acesta funcționează. Hallelujah. Aleluia. Praise the Lord. Slavă Domnului. One thing I want to share with you as well. Un alt lucru care vreau să-l împărtășesc cu voi la fel, When I came to the Lord in 76, când m-am întors la Domnul în 76, there were a lot of brothers, sisters coming from the Pentecostal realm in those days. erau foarte mulți frați și surori care au venit de pe tărâmurile penticostale. And it is wonderful to listen to the testimonies of brothers and sisters. Și este așa de minunat uneori să asculți mărturiile lor. But we have to learn and accept that God deals with us individually. Dar noi trebuie să înțelegem că Dumnezeu lucrează cu noi individual. So if I experience the Lord in a certain way, Deci dacă eu am avut o experiență cu Domnul într-un anumit fel, doesn't mean you have to experience Him in the same way. asta nu înseamnă că și tu trebuie să ai aceeași fel de experiență ca și mine. God can deal with you completely different. Dumnezeu poate să lucreze cu tine complet diferit. Pastor William says in the message 65, În 65 profetul you spune, say glory to God, the Holy Ghost fell on me, hallelujah. voi spune slavă lui Dumnezeu, Duhul Sfânt a căzut peste mine, aleluia. Just like it did on the day of Pentecost. Cum s-a întâmplat în ziua Cincizecimii. Now Brother William says, but that might be different today. Și profetul spune, aceasta ar putea să fie diferit în zilele noastre. He said it fell on David, A căzut peste it David fell on Uzziah, și peste Uzia, but it was wrong. dar a fost greșit. You got to go deeper than that now. Noi trebuie să mergem mai adânc decât aceea acum. And then he repeats himself. Și apoi el repetă aceasta. So it's good to say, well, my father, my mother, my uncle, whosoever Este în regulă să spui că tatăl, unchiul sau oricine altcineva has experienced certain things in a certain way, au avut un anumit fel de experiență într-un anumit fel, but God might do it differently today or tomorrow. dar este foarte probabil că Dumnezeu să lucreze cu tine într-un mod diferit. God is sovereign. Pentru că Dumnezeu este suveran. Hallelujah. Aleluia. And you are a original.
Și tu ești original în felul tău. And you are unique. Tu ești unic în felul tău. Absolutely unique. Absolut unic. Even if you would be twin brother, sister, Chiar dacă ești un gemăn, you are nevertheless unique. fără îndoială, tu ești în felul tău o ființă unică. You came to this earth as a unique being. Noi am venit pe acest pământ ca o ființă unică. Don't leave it as a copy. Să nu trăim ca o copie. Hallelujah. Aleluia! God wants you to be you. Dumnezeu vrea ca tu să fii în felul cum te-a făcut. Hallelujah. Aleluia! A brother in our church, he preached a sermon. Un frate în biserica noastră a predicat o predică And he said, și a zis, one of, well, let me say, make it more personal, one of me is enough. One of me is enough. unul de felul meu ar fi suficient, But one is needed. dar este nevoie de ăla. But one is enough. Dar e de ajuns unul ca și cum sunt eu. Hallelujah. Aleluia! But be yourself. Fii tu însuți. Hallelujah. God will bless you. Și Dumnezeu te va binecuvânta. Now, the church I came to, the message church I came to, Și așa cum am venit la biserica la mesaj, the pastor in those days were, I would say, the most renowned message preacher and person in the Western Europe part of Western Europe. păstorul la care eu mergeam era unul dintre cei mai renumiți dintre păstorii la mesaj. But it was in 79 it came to light. It came to light earlier, but it was pronounced that he was living in adultery. Și cred că aceasta a fost că, după câțiva ani mai târziu, a descoperit că el trăia într-un mod rău. That was strong, was hard for me as a young believer. Și pentru mine, ca un tânăr, a fost greu să primesc aceea. When you look up to somebody Când tu privești sus la cineva and you think, well, that man is really a Christian, și crezi că acel om este un creștin is really a adevărat, man of God. este un om al lui Dumnezeu, Now imagine doar imaginați-vă, if tomorrow dacă mâine you would hear that I am living in adultery. ați auzit că eu trăiesc cumva în adulter. All what I tell you today, Tot ce v-am spus all eu what I told astăzi you yesterday, sau ieri, it's for nothing. It's for the garbage can. doar o aruncați la coșul de gunoi. You know, my testimony Mărturia mea față de goes voi, together with my life. desigur, depinde de viața care o trăiesc. I do mistakes. Eu fac We greșeli. all do mistakes. Noi toți facem greșeli. But when something like this happens, Dar când așa ceva se poate întâmpla then you cuiva, are really disappointed. desigur, noi toți am fi dezamăgiți de asta. So be careful. De aceea fiți atenți. Don't make any man your example. Să nu luați pe niciun om exemplu vostru. Or be very, very sensitive in making somebody your example. Să fiți foarte atenți, sensibil când voi încercați să aveți pe cineva ca exemplu. In Jeremiah 17:5 it says, "Thus saith the Lord, În Ieremia 17:5 spune, așa vorbește Domnul. cursed be the man that trusteth in man, Blestemat să fie omul care se încrede în om and make his flesh his arm. și îți face tăria lui carnea. Let God be your example." Lăsați ca Domnul să fie exemplul vostru. Hallelujah. Aleluia. Time is running. Timpul da trece. I was asked by a young brother, Un tânăr m-a întrebat and I have a couple of young brothers around me și am câțiva tineri în jurul meu, because I feel like a young brother, pentru că eu însumi mă simt un believe tânăr. it or not. Dacă voi mă puteți crede I sau really nu. feel, not physically, Eu nu fizic, but in the spirit I feel really like you. dar în spirit mă simt exact ca și voi. I feel like climbing the mountain, as we heard this morning. Mă simt și eu urcând pe munte, cum am auzit azi dimineață. Yes, we can do it. Da, o putem face. Who is going with me? Cine vine cu mine? It's amazing, you know, when you do mountain climbing, Ce este interesant când te urci pe munte, you need a guide. ai nevoie de o When you călăuză go into real hiking and you're not experienced, și nu ai experiență, you need a guide. ai nevoie de o călăuză. And that guy has a certain responsibility. Și desigur, ghidul, călăuza are o anumită responsabilitate. And the guide has not only the responsibility to bring you up and down again,
Și de asigura, el nu are numai răspunderea să te ducă sus și să apoi jos înapoi, but before he takes you up to the mountain, dar înainte ca el să te ducă sus, he has to assess your capabilities. el trebuie să testeze abilitățile tale, să se asigure. He doesn't go to the mountain to figure out whether you are able to do it. El nu încearcă să te ducă sus pe munte fără să fie sigur că tu ești în stare să mergi. Because when you reach a certain height, it becomes dangerous. Pentru că când ajungi la o anumită înălțime, poate să fie periculos. Not only for him, but also for you. Și Or not desigur, only nu for doar you, also pentru for el him. ca și ghid, dar și pentru tine, ca persoană. Hallelujah. Aleluia. So I told the brother in Myanmar, in Burma, former Burma, Și când am fost într-o țară numită Myanmar, a wonderful young brother un tânăr, vorbind cu un tânăr, came to the Lord. El a He venit la was Domnul. about 20 years old. mă gândesc că era cam de 20 His de ani. father is a pastor in the church in the north of Myanmar. Tatăl său era un păstor undeva în nordul țării. The Lord gave him a dream and showed him that he had given him a gift of translation Domnul a apărut în vis și i-a zis că i-a dat un dar de traducător and the gift of preaching. și de predicare. For about 5-6 years now, he's translating the message into their local language. Cred că de 5-6 ani deja el traduce mesajul în propria lor limbă. 2.5 years ago, they had a military putsch in Myanmar. 2 ani în urmă au avut un puci, The generals took over. Probably you heard about that. They killed, I don't know how many people were killed. Armata a încercat să preia conducerea țării. Since then, the situation in the country is very, very bad. Și de atunci situația este foarte rea în țară. Now he asked me, said, well, we will have a little youth meeting with the young people. Și el m-a întrebat pe mine, urmau să aibă o întâlnire cu tinerii. And he said, what would you recommend, what topic to preach about? Și el mi-a cerut părerea despre ce ar fi mai bine să predice. And I said, well, if I would be able to come, I personally would preach, I think, about two things. E bine, i-am spus, dacă aș fi în stare, dacă aș putea să vin, eu m-aș axa pe 2 lucruri. I would preach about your future, Aș predica despre viitorul vostru and I would preach about your freedom. și despre libertatea voastră. Wow. Now, Brother Branham says, Profetul a spus, in many sermons, în multe predici, he says, remember, church, you are living in the best day that you ever will live in right now. el a zis, amintiți-vă, biserică, voi trăiți în cele mai bune zile. It shall timpul gradually, acesta. not gradually, but rapidly get worse and worse. Gradual, nu gradual, rapid, va deveni mai rău și mai rău. Great perilous times are at hand, more trouble laying in the road. Lucruri periculoase sunt de-a lungul înaintea drumului. We know that there will never be better times. Și știm că niciodată nu vor fi We timpuri mai know that bune. we are at the end. Noi știm că suntem la sfârșit. Then he says the whole world, is grouping in insanity. Noi știm că întreaga lume se cufundă în nebunie. Insanity. Nebunie. And brothers and sisters, we see that around us, the longer the more. Nu Insanity. vedeți voi în jurul nostru asta tot mai mult? People get insane, Oamenii completely devin insane. bolnavi mental tot mai mult. Demon possessed. Chiar posedați demonic. Now I said, I would speak about your future. Ei bine, i-am spus, eu v-aș vorbi despre viitorul vostru. If you're young, Dacă ești un tânăr, you don't want to hear tomorrow everything is finished, everything is going cu to an end. siguranță nu ne place să auzim că mâine se It's gata. not encouraging Aceasta nu ar fi prea încurajator pentru voi, because you have a right for a future. pentru că și voi aveți un drept la un viitor. Hallelujah. The Bible says in Jeremiah 29, Dar Biblia ne spune în Ieremia 29, verse 11, versetul 11, for I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord. pentru că eu știu gândurile pe care le am cu voi, spune Domnul. Thoughts of peace and not of evil, Gânduri, planuri de pace, nu de nenorocire, to give you an expected end. ca să vă dau un sfârșit așteptat, un viitor și o speranță. Hallelujah. Aleluia! There is a future for you. Deci, cu alte cuvinte, există un viitor pentru voi. Then it says in Hebrews 13, De asemenea, în Evrei 13,
verse 14. Versetul 14. For here have we no continuing city, but we seek one to come. Căci noi nu avem o cetate de sine stătătoare, permanentă, ci căutăm pe cea care urmează să vină. Hallelujah. Aleluia! Oh, there is a great, great future. Cu alte cuvinte, există un viitor măreț The prophet says, pentru voi. Profetul a zis, now who will not turn to the light? cine nu se va întoarce spre There's lumină, only one thing I can say for the coming year. este un singur lucru care aș putea să vă spun pentru anul care You're vine. going to stoop darker and darker as the year goes on. Noi vom intra tot mai adânc în întuneric, așa cum anul va veni. But to those who will turn on this new years, Dar cei care vor întoarce acest an nou, who turn to the light, se vor întoarce spre now lumină, listen, then he says, you will get brighter and brighter. You. voi veți deveni mai strălucitori și mai strălucitori. When you turn to the light, Dacă vă veți întoarce spre lumină Christ is the light, și Hristos este lumină, you will get brighter and brighter. voi veți fi tot mai strălucitori. What a future. O, ce viitor! Hallelujah. Aleluia! We just dropped into time. Noi doar am venit doar am căzut în timp. We are a being of eternity. Dar noi suntem o ființă al eternității. So our future is not a long earthly life, Deci viitorul nostru nu este o viață pământească prea lungă, but our future is eternity. ci viitorul nostru este eternitatea. Hallelujah. Freedom. E libertate. Hallelujah. The only true freedom there is Singura libertate care is to be a part of God. este să fii o parte din Dumnezeu. Because God is the only true free being there is. Pentru că singura ființă liberă care este Dumnezeu. God is the only one who is self-existing. El este singurul existent prin sine însuși. He's the only one who is not depending on anybody. Este singurul care nu este dependent de nimeni. And if we become a part of Him, Și dacă noi suntem o parte din El, then we are truly free. suntem liberi într-adevăr. Free, Liberi, but love slaves, prisoners of His dar love. prizonieri ai dragostei sale. Hallelujah. Aleluia! That's a wonderful thing, Aceasta este un lucru minunat. to be under His headship. Să fii sub călăuzirea Lui. Now I want to close. I said I don't want to preach, and Și acum vreau să închei, pentru că nu vreau să vă predic. if I can recommend one message, Dacă ați vrea să vă recomand un mesaj, read the message, a guide, călăuzitorul, un călăuzitor, a guide. un călăuzitor. So if man cannot be your guide leading you to the top of the mountain, Ei bine, dacă un om nu ar putea să fie călăuzitorul vostru pentru then vârful seek the muntelui, heavenly guide. atunci ar fi bine să căutăm călăuzitorul ceresc. He will lead you to the new birth. El ne va călăuzi la nașterea din nou. He will lead you up the steps of a perfect man. El ne va călăuzi la aceea statura unui om desăvârșit. The guy has to assess your ability, Călăuzitorul trebuie să se asigure de abilitățile and tale once the guy says, well, that person is able to get there, și odată ce el decide că tu ești capabil să ajungi la hallelujah, acolo, then he starts the journey, the trip with you. atunci el va începe călătoria cu tine. And that is what God did before the foundation of the world. Și de fapt aceasta este tocmai ceea ce Domnul a făcut înainte de He întemeierea lumii. decided there who is going with him up to the top. El a decis atunci cine urma să meargă cu el sus pe vârful And I muntelui. can assure you, if the desire is in you to go up, Și aș vrea să vă asigur, dacă există o dorință în tine That's ca the tu să proof ajungi acolo, aceasta ar fi that o you're one of dovadă them. că tu ești unul din That's the aceia. proof that you're called. Este o dovadă că tu ești de fapt If chemat. you have the desire, Dacă există acea dorință, then fasten your shoes, your boots. atunci leagă-ți bine încălțămintea. It's a wonderful thing to move up this mountain. Este minunat să te poți ridica pe munte. Now a guide has to know the way. Atunci o călăuză trebuie să cunoască și drumul. He has to know where he is going and what he is doing. El trebuie să știe unde merge și ce face. How to take care of you along the road. Cum să-ți poate de grijă de-a lungul drumului. He has got to see that you don't come up lost. El trebuie să se asigure că nu te vei rătăci. A guide is a selected man, Un călăuzitor este and un the om Holy Spirit, I ales. say, is your guide. Și Duhul Sfânt este călăuzitorul tău.
Hallelujah. Aleluia! Brother William says there were Boy Scouts there in Tucson, Arizona. Scouts, Boy Petru Scouts. spune că sunt acei scutași sau cum se They were cheamă. trained to know how to take care of themselves. They were scouts. Cei care sunt antrenați să poate să meargă să găsească lucruri. They took a trip to the mountains and the snowstorm come. Ei pot să meargă prin păduri chiar când vine o furtună de zăpadă. Nature changed its position. Când natura se schimbă. They found themselves lost and all of them perished. Unii dintre ei se rătăcesc și pierd. Change comes along from the regular routine. Când ceva se schimbă de la o rutină de obișnuită And they didn't know how to get out. și unii nu știu cum să iasă din aceea. And I promise you, Și eu doar vă pot asigura, while you go through life, așa cum veți trece prin viață, circumstances sometimes suddenly change. se vor ridica anumite împrejurări. The unexpected happens. Lucruri neașteptate se pot petrece. But the true guide Dar un călăuzitor will lead adevărat, you through. el vă va trece prin toate acelea. Don't go through this life without the guide. Să nu porniți la drum fără călăuzitor. The guide knows how to bring you through. Călăuzitorul știe cum să vă ducă la capăt. Hallelujah. Aleluia! Hallelujah. Aleluia! Praise the Lord. Slavă Domnului! So I just Brother Branham, you know, Doar profetul. he in this message he speaks about his honeymoon. În mesajul ăsta el amintește despre luna lui de miere. You know, he was married the second time. He had the little Billy Paul. He was 2 or 3 years old, I Noi știm think. prin ce a trecut el și cum era cu Billy Paul. And as he had no money, I thought, well, I want to go hunting, but I should go to the honeymoon actually. Și el nu avea bani, prima lui soție murise și acum era căsătorit și So he took voia his să young iasă. wife with him to the hunting trip. Și el și-a luat soția această soție și să meargă cu ea într-o călătorie de vânătoare. And he said, well, the wife and I got there a day too early, and the wife and Billy, and so the cabin was locked up. Și apoi el a zis, așa cum am mers cu Billy și cu soția mea, So somehow they could not go into the house where they wanted to stay, și a ajuns la locul unde trebuiau să stea și era încuiat. but there must have been a little shelter or something. Cu siguranță era un adăpost sau ceva de felul acesta. And then he said to your wife, you know what, I just go hunting just for an hour or two and I'll be back. Și a zis soției lui, doar voi merge să vânez pentru o oră sau așa și mă voi întoarce. He said, standing there, it just began to turn cold that day. Și stând acolo doar a început să se răcorească în acea zi. So it was already getting cold. He realized Și el și-a dat seama că începea să se răcorească. before he left his wife, it's getting cold. Înainte să o lase pe soția acolo, deja începea să se răcească. So before you leave the church, realize it's getting cold outside. Cu alte cuvinte, când tu urmezi să părăsești biserica, really cold. deja îți dai seama că răceala urmează să vină. And his wife said, Billy, she said, now you remember, I've never was in the woods. Și apoi soția i-a spus, tu să ții minte, Billy, eu niciodată n-am fost în pădure. We have never walked this way before. Nici noi, la rândul nostru, nu am mai umblat pe această cale înainte. We have never walked through Satan's Eden. Noi nu am mai fost prin Edenul Satanei. We need the guide with us. Noi avem nevoie de călăuzitor cu noi. But the prophet said, now I'll get a big buck and we'll get some winter's meat. I will get a big deer. You know? Eu voi vâna un mare, An animal to shoot, to have un some animal meat. și vom avea ceva bun. We'll have some meat for the Și vom winter. avea ceva de mâncare. So he started to walk off. Și el a început să se îndepărteze. And he took his rifle with him. Și a luat pușca cu el. And then he says, you know when that fog comes down. Și voi știți ce se întâmplă când o ceață începe să coboare. And he realized already fog was coming down. El și-a dat seama că și ceața urma să vină. And if we have any spiritual understanding, we know there's a lot of fog and coldness going around and coming closer to us. Și dacă noi avem puțin de discernământ spiritual, ne dăm seama că există o ceață care vine.
We need to guide whatever's going to happen tomorrow, Noi avem nevoie de o călăuză care în orice se va întâmpla mâine. even if we would face death tomorrow. Chiar dacă ar fi să ne confruntăm cu moartea, We know the guide is with me. He will lead me vrem să through. fim siguri că Lăuzitorul este cu noi și El ne va conduce prin aceea. I don't want to frighten you, Nu vreau să vă sperii, but it could happen. dar s-ar putea întâmpla. Even if you're young and healthy today, Dacă ești tânăr și sănătos astăzi, maybe tomorrow, poate că mâine, let me say, I have an accident. să zicem, eu am un accident. Tomorrow, laying at the point of death. Și poate mâine aș fi What aproape de if moarte. tomorrow the doctor tells me you have cancer and you have only 3 months to live? Ce ar fi dacă doctorul mi-ar spune mai ai 3 luni și vei muri? And it can happen to you even if you're young. S-ar putea întâmpla oricui, chiar dacă suntem tineri. But you want the guide with you at that Dar time. atunci, cu siguranță, noi vrem să avem călăuzitorul cu noi. In the good times Și în zilele bune. and in the bad Și în times. timpul rele. Hallelujah. On the mountaintop Pe vârful muntelui. and in the valley. Dar și în văile noastre. He will hold your hand. El te va ține He de will mână. lead you through. El te va conduce. Even if you go through the valley of death, he will be with you. Chiar dacă vei merge prin valea umbrei morții, El va And fi you cu don't tine. fear death anymore. Și tu nu te vei mai teme de Because moarte. you know we have come from eternity, go back to eternity. Când tu știi că vii din eternitate și te întorci înapoi. Hallelujah. Aleluia. Then Brother Branham said, I slipped over the hill and chasing this cowgar, which is like a puma, like a little lion or a mountain lion. M-am strecurat peste deal și am început să urmăresc această leu, cum ar fi un râs, un So there was ca o this pumă. animal, you know, he was hunting like a little lion, mountain lion. ca acest animal, ca un fel de leu de munte. I wasn't watching that cloud coming all the time, coming down the fog. Și așa cum I urmăream was following printre this frunze, cowgar. urmărind acest animal, vedeam ceața coborând. I started back the canyon and I whiffed a bear. I whiffed it, smell it. Am coborât jos prin canion și am început să miros un urs. Then later on he found the buck, the deer. Și mai târziu el a prins acest cer. Now we just see here that the old nature, the human nature, really Și noi took înțelegem din over. aceasta că natura lui veche l-a preluat atunci. And we always have this human nature. We will have it to the end. Tot la fel și noi, până la sfârșit vom avea Even the aceste prophet was inclinații, aceste taken naturi. over by the human nature. Și dacă nu veghem, vom fi preluați de natura noastră omenească. Now he shot the buck, the deer, Și el a reușit să împuște acel cerb. and he said, "Now I thought I will go right back to the canyon Și to his apoi, wife." și apoi s-a gândit, cu siguranță mă voi întoarce înapoi pe aceeași cale prin canion la Now he soție. starts to walk, Și el a început să umble. and suddenly he says, "Where did I turn off?" Și apoi și-a dat seama că nu mai știa unde s-a întors. And you all know he was walking in a circle, Și care ați citit aceasta, vă dați, Maybe for ne an aducem hour, aminte, el a început să and se he învârte came într-un back to the cer very same- pentru ore. place where the deer was hanging there, Și așa cum tot se întorcea în jur, ajungea din nou înapoi And unde he era was- cerbul împușcat. he said, "I have to try again. I have to concentrate. I do it again." Și el a zis, din nou trebuie să încerc, trebuie să fiu mai atent, să mă And I concentrez. walked again. He walked again the second time, Și a doua oară a mers and din he came nou again to the same point, și din nou a ajuns la același and he punct. did it a third time, Și a treia oară, and he said the Indians call that the death trip. și desigur indienii numesc asta cursa morții sau cercul morții. I tell you, brothers and sisters, Eu- honestly, Eu vă pot spune, frați și surori, sincer, without a guide, fără călăuzitor, you can lose track in your life. vei pierde cărarea vieții. You go sometimes through very stormy and very dark De multe ori vei merge prin timpuri foarte furtunoase și Circumstances. întunecoase, împrejurări. if the guide wouldn't guide you through. Dacă călăuzitorul nu te va conduce prin toate acestea, But if you have the guide, dar dacă ai he călăuzitorul, takes responsibility. el va prelua răspunderea. Hallelujah. Aleluia! I kept hearing something saying, Tot timpul auzeam ceva spunându-mi. I'm a very present help in time of trouble. Eu sunt un ajutor nelipsit în timp de nevoie. That's my testimony. Aceasta e și mărturia mea. He's a very present help in time of trouble. Un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoie.
And He's the same Și El este același. yesterday, today, and forever. Ieri, astăzi și pentru totdeauna. He's a very present help in time of trouble. El este un ajutor nelipsit în timp de nevoie. Hallelujah. Aleluia. And Brother Branham, it's a complex because he said, I'm a too good hunter. I can't get lost. Și el, având complexul acesta, spunându-și, sunt așa de bun vânător, imposibil să mă rătăcesc. It was a complex, actually. Dar de fapt aceasta era un complex. Hallelujah. But God is dealing with him. Dar Dumnezeu se ocupa de el. So finally he said, Lord, Într-un final a zis, Doamne, I'm going to admit to you that I ain't no hunter. Doamne, eu urmează ca să recunosc, de fapt nu sunt un vânător. How often have I confessed, Lord, De câte ori am mărturisit și eu Domnului? I'm not a Christian, Lord. Nu sunt un creștin cum s-ar cuveni să fiu. I'm not a Christian. Nu sunt așa cum ar trebui, un creștin așa. I cannot live a Christian life. Nu pot trăi acea viață creștină. The only Christian there is, the only true Christian Singurul creștin adevărat care is Christ. este El, Hristos. Christ in you, Hristos în tine, the hope of glory. nădejdea slavei. Christ in you, living the Christian life. Hristos în tine, trăind o viață creștină. So we come to the point, sometimes we have to admit, Și noi ajungem la un moment dat când trebuie să I admitem. can't find my way around. El a ajuns la un moment dat unde a spus, You have nu to mai help găsesc me. calea, tu trebuie să mă I'm ajuți. not fit to live. Nu sunt potrivit să trăiesc. Hallelujah. I need you, Lord. Am nevoie de tine, Doamne. I need you, Lord. Am nevoie de tine, Doamne. Hallelujah. I'm lost. Sunt pierdut. I'm lost, God. Sunt pierdut, Doamne. Won't you please help me? Nu ai vrea, te rog, să mă ajuți Forgive me for my own Iartă-mă. self-centered way. pentru felul meu centrat pe mine I însumi. can't do nothing without you. You are my guide. Nu pot face nimic fără tine. Tu ești călăuzitorul meu. You help me, Lord. Ajută-mă, Doamne. Now he made an honest confession. Acum el a făcut o mărturisire Brother Branham onestă. repented. El s-a pocăit Then he said, și apoi a zis, I said, this is it. I have to make myself believing I'm going this way. el a zis, eu voi merge pe calea aceasta. Now I'm going straight this way. Voi merge chiar pe această cale. So he was deciding to take a certain direction to go. El s-a hotărât să ia o anumită direcție, să meargă. Then he said, if I'd have went that way, Și el a zis, dacă aș fi mers pe acea I'd cale, headed off over in Canada. aș fi ajuns în Canada. Completely wrong direction. O direcție complet greșită. Just then I felt something touch me on my shoulder. Dar chiar atunci am simțit ceva A hand. atingându-mi umărul, It o felt mână. like a man's hand. Am simțit ca o mână de om pe umărul meu. The hand Mâna of the Lord Domnului, and the arm of the Lord brațul is a Domnului, type of the word. este un model al cuvântului. I never had that touch of a hand on my shoulder, Eu niciodată n-am avut acest simțământ al unei mâini pe umărul meu, but I've often dar de multe ori felt the touch of the word in my life. am simțit atingerea cuvântului în viața mea. He said, El a zis, I turned, eu m-am there was întors, nobody standing there. nu era nimeni care stătea acolo. Hallelujah. Aleluia! And Brother Branham said, Și el I'm spune- right back this way. Am mers înapoi pe cărarea aceea That fog just cleared back și chiar atunci ceața s-a ridicat. till I could see the tower on top of Hurricane Mountain. Până când am putut să văd vârful muntelui Hurricane. Suddenly the fog went away for a second. Dintr-o dată, pentru o secundă, ceața s-a And he îndepărtat saw the mountain. și el a văzut muntele. That was the mountain Brother Chad was preaching this morning. Era același munte care fratele a predicat în această If dimineață. God Dacă Dumnezeu puts the cloud away, the fog away, a putut să îndepărteze ceața, norii, and you can see Mount Zion, și ai putut să vezi muntele Sion, when you can see the capstone, ai putea să vezi piatra de încheiere, then you can turn into that direction. atunci tu poți să mergi înspre direcția aceea.
Because Brother Branham knew from this mountain is a little cable going down to the place where my wife is waiting. Pentru că el a știut că de la vârful muntelui cobora un anumit cablu care mergea spre locul unde era soția lui. There was a telephone wire. Era un cablu de telefon. He put it there with a man one year before, I think. Cineva l-a pus acolo un timp And înainte. that wire was going down from the mountain to the place where Mida was Și waiting. cablul acela cobora exact unde soția îl aștepta. Hallelujah. Now Brother Branham turns into that direction. Atunci profetul s-a întors în acea direcție. But he had a distance to walk and it was hard. Dar a avut o distanță să meargă și era destul de greu. And he had to raise his hand. Și el a trebuit să-și ridice mâinile. Because the wire was about that height. Pentru că acel cablu era la această înălțime. That was the way he was walking. Era felul cum el umbla, să dea de acel cablu. That's the way God expects us to walk. Aceasta e felul cum Dumnezeu așteaptă ca și noi să umblăm. Hands up. Cu mâinile sus. Like a prisoner. Ca un prizonier. Mâinile sus. I hand my life to you, Lord. Eu îmi predau viața mea ție, Doamne. Lead me, Lord. Condu-mă, Doamne. Hallelujah. Aleluia. In Switzerland we have a part in the country where the public voting În Elveția avem o zonă în care votarea is done in a public place este făcută în locuri publice and you vote by lifting your hand. și votează prin ridicarea mâinii. So lifting your hand is also a sign you vote for him. Și ridicarea mâinii este un semn că tu votezi pentru cineva. I give him my voice. Îi dau lui glasul meu. Hallelujah. So Brother Branham is walking, it gets painful. Și profetul umblă în felul acesta și devine dureros. He takes his rifle, he lifts up the rifle because his arms are so heavy, he can hardly hold his nu mai hands poate să up. țină mâinile și ia pușca și merge în așa fel să dea de fir, de cablu. Hallelujah. After a while, when I was just ready to give up, Și chiar când era gata să renunțe, my hand hit something. mâna mea a atins ceva. Oh my, O vai, I had been found. am găsit. I held to that wire. M-am ținut de acel cablu. Oh God, what a feeling is it to be found. O, Doamne, ce senzație este să fii Right down găsit. to the end of this wire. Chiar jos la sfârșitul acestui fir. I will never turn it loose. Niciodată nu mă voi lăsa cum I de will el. hold on to this wire. Mă voi ține de acest fir. Hallelujah. All that is dear to me is laying there at the end of the Tot ce mi wire. este mie drag era la capătul acelui fir. Let us stand. Haideți să ne ridicăm. God is leading us to this bloodline. Dumnezeu ne conduce pe noi prin această linie de sânge. Once you're connected with it, Odată ce ești conectat la aceea, it's not leading you down into the camp, nu te va conduce jos la o tabără, but it's leading you up into ci eternity. te va duce sus în eternitate. Hallelujah. Aleluia! Hallelujah. That's where you come from. Eternity. Aceea este de unde vii, That's where you're going to. aceea este unde te îndrepți. I would love to sit together with you at the table. Mi-ar place să fi stat cu voi la masă Encourage you. și să vă încurajez. Sometimes I could encourage you probably in telling you my mistakes. M-am gândit că aș putea să vă încurajez spunându-vă greșelile mele. Because you see, actually the Bible is also a book of people doing mistakes. Biblia este uneori o carte care arată greșelile oamenilor. And I'm so glad that they're also written in the Bible. Și sunt bucuros când le văd scrise în Biblie, Because I see people who made mistakes and God was gracious to them and forgive them. văzând oameni care au făcut greșeli și Dumnezeu a fost îndurător și le-a dat iertare. So even if I'm not able to hold this bloodline, Chiar dacă nu sunt în stare să mă țin de acest cablu al sângelui, like when Brother Branham was a young man, you know, and he Ca și lost cum his profetul- wife and he lost his daughter, a fost tânăr și și-a pierdut soția și fiica. and the man came and said, could you hold your religion? Și a venit cineva la ea și a spus, poți tu să ții religia ta? And Brother Branham said, Și el a zis, no, I couldn't hold it. eu nu pot să-mi țin religia. It was holding me. Ea mă ține pe mine. He is holding you. El te ține pe tine. Hallelujah. Aleluia. Do you love him? Îl iubiți voi pe el?
I tell you, it's the most thrilling time which we've ever had in life. Este cel mai entuziastic timp pe care îl avem în viață. It's a glorious time. Cel mai glorios. It's as dark as it can be, as we heard this morning, on one Oricât ar fi de side, întunecat, așa cum am auzit, but on the other side, it's as bright as it ever was. dar pe cealaltă parte este atât de strălucitor cât poate să fie. If you walk in this light of the hour, Dacă umbli în această lumină a orei, you can expect tremendous things to happen. poți să te aștepți la lucruri uimitoare să se întâmple. Only miracles Doar miracole. will go in the rapture. Doar miracolele vor merge în răpire. You are one of the miracles. Tu ești unul din miracole. Be a miracle. Fii un miracol. Stay a miracle. Rămâi un miracol. Only miracles. Doar miracolele, In Satan's minunile, Eden. în Edenul Satanei. Those who overcome are miracles. Cei care vor birui sunt miracole And miracles go in the rapture. și miracolele vor merge în răpire. I don't like to talk the whole time. Maybe if there's a young brother who has it on his heart to pray, come forward, who is able to speak, whether it's English or Romanian, Brother Gabriel can. I would somebody of you to pray. Poate este cineva dintre voi care ar vrea să vină și să se Don't roage, be un shy. băiat, Don't să be vină shy. să încheie. Nu fiți rușinați. Is there anybody who would be willing to come? Just say, thank you, Lord. Este Whatever is on your cineva care heart, vrea să, un frate care vrea să vină și să spună mulțumesc, Doamne. please, Vă don't rog. be shy. Dar nu fiți rușinoși. Okay? I don't want to ask the sisters, they are even more shy. Eu nu vreau să cer surorilor să mai rușinoase. So be brave, brothers. Just come, step forward. One of the brothers. Can you come, brother, please? No, before you, the brother. Yeah, come, brother. Come and pray. Okay. May the Lord bless you. Domnul să te binecuvinte. Yeah. Let us pray for each other. Haideți să ne rugăm unul pentru altul. Hallelujah. Okay, Ah, you. let us bow our hand for a prayer. Să ne aplecăm capetele pentru un cuvânt de rugăciune. Our Heavenly Father, Tatăl nostru Ceresc, in the name of Jesus Christ, we come before the presence. în numele Domnului Iisus Hristos venim înaintea prezenței tale. We thank you for your grace and mercy. Mulțumiți pentru harul și îndurarea ta. I thank you for the blessing of life. Mulțumesc pentru binecuvântarea vieții. Thank you for this message of the hour. Mulțumim pentru acest mesaj al orei. We have seen you in our lives, Noi te-am văzut în viețile noastre. and we believe, God, that you're going to continue blessing us. Și credem, Doamne, că Tu vei continua să ne binecuvintezi. Bless the speaker, Binecuvintează în continuare vorbitorul, bless the congregation. binecuvintează adunarea întreagă. Give him more grace Dă-ne mai mult har and strength și tărie to continue spreading your gospel. să continuăm să răspândim Evanghelia. Lord, we welcome you into our lives. Doamne, noi te bine primim în viețile noastre. Bless us, O Lord, Binecuvintează-ne, o Doamne, and lead us, Father. și călăuzește-ne, Tată. Without you, we are nothing. Fără Tine nu suntem nimic. This evil generation that we are living, În această generație rea în care noi trăim, may we, Lord, spread your light. noi vrem să răspândim lumina Ta. And on that day when you shall come, Și în acea zi când Tu vei reveni, we shall study as your witnesses vrem să stăm ca niște martori. and say we overcame not because of our efforts, Și știm că noi n-am biruit prin eforturile noastre, but because of your ci grace. din cauza harului Tău. We love you, Lord. Te iubim, Doamne, We are weak, Father. suntem slabi, Doamne, Our thoughts are evil, și gândurile noastre sunt rele. but we believe in you, Lord, Dar credem în Tine, Doamne, that you are going to be with us. că Tu vei fi cu noi, Doamne. Mold our lives, Father, Doar formează-ne viețile noastre and help us to live as per the example that you set și before us. ajută-ne să trăim prin exemplul care Tu ne l-ai lăsat înaintea noastră. As young people, Noi ca și tineri, there's a lot of evil happening here in the world. sunt multe lucruri rele care se întâmplă în lume. Look, Father, without you we cannot be Dar able to fără make Tine, it, Doamne, nu suntem în stare. but we welcome you into our lives. Dar noi Te bine primim în viețile Hold noastre. our hand, Father, Ține mâinile noastre, Doamne, and on that day și în acea zi, we believe noi credem when the names shall be called, că numele vor fi chemate. we shall hear our Noi names vom auzi numele noastre de asemenea and we shall dine with you. și noi vom cina cu Tine. Thank you, Father. Mulțumim, Tată. Be with us, God,
Fii cu noi, Doamne. And even the part of the meeting that is left, Și așa cum ceea ce urmează în aceste adunări, continue speaking unto us. continue să ne vorbești nouă. Forgive us of our unbelief, Iartă-ne necredința noastră, and in the mighty name of Jesus Christ, în numele puternic al lui Iisus Hristos. we pray and believe. Noi ne-am rugat și credem. Amen. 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 Haideți să dăm aplaudă Domnului. Doamne, Tu ești așa prețios. Doamne, Tu ești așa prețios și Te iubesc, dar Te iubesc, că-ntâi Tu m-ai iubit. Doamne, Tu ești așa minunat. Doamne, Tu ești așa minunat și Te iubesc, dar Te iubesc, că-ntâi Tu m-ai iubit. Dumnezeu să binecuvânteze. Iubesc, dar Te iubesc, că-ntâi Tu m-ai iubit.